Bună, dragilor, și bine ați venit la rețeta video de azi! Varza la Cluj, o mâncare de varză consistentă, un fel de sarmale neîmpăturit. Este puțin mai laborioasă, pentru că trebuie să pregătim toate ingredientele înainte de a le pune în cuptor. Ingredientele pentru 6 porții de varză la Cluj sunt: o varză murată medie, 600 de grame de carne tocată, amestec porc și vită, 200 de grame de cârnați afumați tăiați în rondele subțiri, 200 de grame de orez bine spălat, 2 cepe, 600 de ml de suc de roșii sau bulion, 400 de grame de smântână, 6 linguri cu ulei, o legătură de mărar, 2 lingurițe cu cimbru uscat, o linguriță cu boia de ardei, sare, piper măcinat și 500 de ml de apă. Acestea sunt toate ingredientele. Mod de preparare pentru varza la Cluj. Nu este o rețetă dietetică, dar din când în când merită. Tăiem varza murată fideluță. Trebuie să fie bine spălată și scursă. Dacă este foarte sărată, o lăsăm într-un vas cu apă rece, care să o acopere de pe o zi pe alta. Apoi, luăm puțin câte puțin din ea și o stoarcem bine, strângând-o în pumni. În loc de varză murată, puteți să folosiți și varză proaspătă. Și în acest caz, după ce o tocați, sărați-o bine, lăsați-o să stea minim 10 minute, apoi strângeți-o bine cu mâinile pentru a-și lăsa apa. Tocăm mărunt ceapa. Pregătim aragazul și o cratiță încăpătoare în care punem 2 linguri cu ulei. Adăugăm jumătate din cantitatea de ceapă, amestecăm și o călim până când devine sticloasă. Punem varza bine scursă și amestecăm bine. Turnăm puțină apă, acoperim cratița cu capac și lăsăm varza să se călească la foc mediu cam 30 de minute. Pregătim o altă cratiță în care punem 400 de ml de apă. Adăugăm sare și orezul bine spălat și scurs și îl lăsăm să fiarbă acoperit cam 10 minute. Pregătim o tigaie în care punem 2 linguri cu ulei. Adăugăm ceapa rămasă, amestecăm și o călim până când devine lucioasă. Punem carnea tocată, amestecăm și o lăsăm să se călească până când se evaporă tot lichidul. Punem cimbrul peste varză și din când în când amestecăm, iar dacă mai este nevoie, mai adăugăm apă. Amestecăm și în carne și o lăsăm până când se schimbă culoarea. Practic lucrăm la 3 ochiuri. Orezul fierbe, iar varza se călește. După ce orezul a fiert 10 minute, închidem aragazul, acoperim cratița cu un capac și îl lăsăm să se mai facă la abur 10 minute. Tocăm mărunt mărarul. Amestecăm în varză și verificăm să nu se prindă de cratiță. Condimentăm carnea cu sare, piper măcinat și boia de ardei. Punem jumătate din cantitatea de mărar tocat, amestecăm și mai călim până când carnea se rumenește. Varza s-a muiat, dar nu complet, trebuie să rămână puțin tare. Încălzim cuptorul. Ungem cu 2 linguri cu ulei, o formă termorezistentă înaltă de cam 8 cm. Punem 3 linguri cu suc de roșii, cât să acoperim fundul formei, adăugăm cam jumătate din cantitatea de varză, o întindem în strat uniform, punem orezul și îl întindem în tot vasul. Punem deasupra jumătate din sucul de roșii rămas, îl întindem cât să acoperim orezul, adăugăm carnea tocată și o întindem într-un strat uniform. Punem deasupra sucul de roșii rămas și apoi varza rămasă. Nivelăm deasupra și așezăm peste varză rondelele de cârnat afumat. Punem smântâna tot într-un strat uniform
și introducem vasul în cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 50-60 de minute. Când este frumos rumenită deasupra, o scoatem din cuptor. Presărăm mărarul rămas și servim caldă cu un strop de smântână deasupra. Aceasta este recomandarea rețeta video pentru varză a la Cluj. Poftă bună! Vă mulțumesc tare mult că mă urmăriți și vă aștept cu drag pe rețeta-video.ro, pe pagina de Facebook și să vă abonați la canalul de YouTube.